Salutare YouTube, eu sunt Andrei și astăzi vă voi arăta cum să vă băgați Forge pentru Minecraft 1.7.2. Deci, în primul rând, deschideți un browser, eu o să mă duc cu Chrome-ul. Intrați în Google și scrieți Minecraft și Forge. Ok, mergeți apoi la Minecraft Forge, Downloads. Ok, așa să închidem. Și uitați, aici le aveți pe toate. De la aici să vă scrie 1.7.2 Downloads. Ok, și dacă orice, aici aveți după număr sau după versiunea lor. Dacă dumneavoastră vezi pe primul, uitați, luați de aici. Dați la Installer. Ok, am dat pe Installer și o să vă ducă pe AdPlay. O să vă ducă pe AdPlay și de acolo trebuie să așteptați 5 secunde și apoi să dați Keep Ad sau cum aveți dumneavoastră. Așteptați să vi se downloadeze și intrați unde l-ați salvat. Eu l-am downloadat deja și uitați aici. Minecraft Forge 1.6.5, să zicem, că mai am încă un. Trebuie să pun puțin pauză. Ok, și de aici dați ok, vi se face acesta și după aceea, după ce trebuie să intrați în Minecraft, deci intrați în Minecraft și dacă vreți să vă băgați, uitați, eu am făcut deja o din asta și uitați, dacă dați un new profile și mergeți aici și vă dă la ultimele Forge, vedeți? Ok, cam asta a fost tot pentru astăzi, eu am fost Andrei și vă spun la revedere.